De luna Sfântului Pandemie, am să vă citesc o proză scurtă numită Țară Europsită. Face parte din ediția a doua a volumului omonim apărut la Tracus Artea Noastră. Deci, Țară Europsită. O fetiță aprinde câte un chibrit. Vede petice din fresca întunecată. Foc. Istorie scurtă în multe povești pline de de-ndată. Natură moartă cu natură, din spatele zidului sau Neandertal cu picamăr, îngeri alunecă nervoși cu vinele umflate de strânsoarea cizmelor de iuft. În boleșteul hazardului, gardienii joacă amoc cu zaruri. Corpuri ca grele, ca sacii cu mazăre în praful Târgoviștei, unul dintre ele are un măr tricolor în gură. E al zeului monoateismului, acum înconjurat de cete de scalpiniști. Vești ne intre pe ureche și ne ies pe nas. Pierdem la poker pe eternitate. Ieri, azi, mâine, pas. Pentagonul simțurilor ne-a smuțit. Ciorănit, românul e extrem sau nul, băiat bun, dar fără terț. Părăsit pe un peron din Occidentul apropiat. Bolnav de hamangită. Complexul lui Aurelian dă târcoale gării ca duhul locomotivei plecate. Românul nu face parte din altceva, dar își face sieși. Strănepotism. Descântec de neadormit. Țara asta miroase a sine, se dezbiar de domnița de pe canapea în imediat. E un moft de metafizic adânc cu cauze de neștiut și efecte imediate. Dar ei, fasciștiștii alți, gândesc cu mâna militară, ei dintr-una o spun într-una lor, caplerei din nucă îi le aduc tradiția, plămânii sună sec, a respirație întrei tăiată, îngheț, dezgheț, din Sighet pleacă drumul dej de sânge uscat de mult. Fratele Codru de lemn verde, ni holocaustul lent, arderea de netot, ieșirea pe poarta de fildeș. Din visele curente, prea multe să ni le poată lua, din ceața apei tulburate crește un grătar. Dinăuntru, din afară, tătuci pocnesc din bici. Patria-i paria, vioaie în opinii, spurcată la gură, nu-i suflă în ciorbă nici sora natură. La început, un zeu, râzând de înstrăinare, i s-a pus în scorburi, crăpături și răni. Centrifuga de acasă i-a împins apoi orașele pe margini, iar pălăria din mijloc i-a suflat-o soarta. Sfântă apatia masa trece peste carcasa poporului. El s-a parcat în parcă, nu moare, nici departe n-ajunge. Trac neînfricat, Dragoș Pozimbrian, foaie verde de dolar. Paranoica demonstrează nației instrumentul românesc al ființei. Cultura română, formă fără fonduri. Patria mea e undeva. Dinspre est un guguștiu cu ochii scuipați înspre noi de viforul stepelor, fluieră o șansonetă. Vrem să fim amorali, nu mai vrem bretorică, vrem securitate, fără securiști. Pescuim dincolo de cerurile teritoriale. Vin americanii. Hamburghezia salvează țara. Un om, un votiv.